dimineața! Neața, neața, bună dimineața, sănătate! Despre ce ai ales să vorbim astăzi, în zi de miercuri, ușor friguroasă? Astăzi vorbim despre scrâșnitul din dinți. Nici o legătură cu vremea de afară. Nici o legătură cu ședințele, când scrâșnești din dinți la ședință, nu? Nici cu ședințele. Și scrâșnitul involuntar. Hai să vedem. Bruxism se cheamă în termeni medicali. Încleștarea involuntară a dinților, fie în somn sau peste zi, afectează mai toată populația. Nu este doar un obicei neplăcut. Specialiștii avertizează că dacă scrâșnitul din dinți persistă, poate avea consecințe grave. Atunci când încleștarea maxilarelor se manifestă des și cu o forță de 14 ori mai mare decât în mod normal, în timp pot apărea dureri în zona tâmplelor, migrene, iar dinții pot avea de suferit. Ce este de făcut? Aflăm chiar acum. Neața cu Răzvan și Dani. Ce înseamnă scrâșnitul din dinți? Scrâșnitul din dinți sau bruxismul este o parafuncție care se manifestă prin încleștarea dinților, poate să fie inconștientă sau subconștientă, diurnă sau nocturnă și care în timp duce la uzura, abraziunea suprafețelor dentare și la îmbolnăviri parodontale, iar pe termen lung la îmbolnăvirea articulațiilor temporomandibulare. Parcă în ultima vreme tot mai multe persoane, copii, dar chiar și adulți, au această problemă. Da, este adevărat. Foarte multe persoane au acest obicei, această parafuncție. Foarte mulți nu știu că l-au, mai ales cei care scrâșnesc din dinți noaptea, pe parcursul nopții, decât dacă le spune partenerul sau părinții. Este doar un obicei neplăcut sau poate fi o problemă de sănătate cu consecințe grave? E o problemă de sănătate, deoarece rare ori apare bruxismul singur, de obicei se asociază cu alte probleme și în principal studiile mai recente au descoperit că bruxismul se asociază cu apnee obstructivă în somn. Practic, în momentul în care respirația se întrerupe pe parcursul nopții, căile aeriene, încercând oarecum să se deschidă și să poată respira pacientul, persoana, mișcă mandibula. Practic, automat apare un reflex coordonat din creier și care duce la strângerea involuntară a dinților sau la grinding sau la o frecare a suprafețelor dentare. Iată, aceasta ar putea fi o cauză. Mai sunt și alte cauze care duc la apariția scrâșnitului din dinți? Evident, din păcate, sunt mult mai multe cauze. Principalele cauze, să spunem, ar fi factori locali, ce țin de niște lucrări dentare, plombe, obturații făcute incorect sau mai înalte, malocluzii, dinți strâmbi, mușcături incorrecte, care pot duce la apariția bruxismului. Alți factori ar putea să fie, și foarte importanți de altfel, factorii psihologici, stresul, anxietatea, un stres exagerat la serviciu, probleme la serviciu, la elevi dorința de a, sau teama, anxietatea, dorința de a face față la școală cu brio și inclusiv la sportivi care își doresc foarte mult să exceleze, din dorința de a excela, la un moment dat se poate asocia încleștării maxilarelor și apariția bruxismului, poate duce la apariția bruxismului. Ce se poate face în primul rând în cabinetul ortodontic dentar ar fi niște ajustări, echilibrări ocluzale, tratamente ortodontice, tratamente parodontale, pentru că pacienții din nefericire ajung să aibă retracții gingivale, uzuri, mobilitate dentară chiar exagerată pe parcursul ce bruxismul evoluează. Apoi alte tehnici ar fi tehnici ce țin de partea holistică, kinetoterapie, relaxare musculară, exerciții de respirație, hipnoză, acupunctură chiar. Diverse exerciții, masajul ne-ar ajuta să scăpăm de scrâșnitul din dinți? Da, ca specialist kinetoterapeut pot ajuta pacienții în tratarea bruxismului prin masaj, exerciții de respirație, stretching muscular și relaxarea prin muzicoterapie, aromaterapie. Sunt diverse tehnici ce pot ajuta pacienții să aibă un somn mai liniștit, odihnitor. Contează cum este poziționată limba în gură? Sigur că da, poziția limbii are o importanță foarte mare în dezvoltarea corectă a arcadelor și în poziția corectă a ocluziei. Sunt exerciții prin care, masând
mușchii maseteri sau mușchii masticatori, ajută foarte mult la relaxarea pe timpul nopții a pacientului. Neața cu Răzvan și Dani. Vă reținut aceste sfaturi care să ne ajute să scăpăm de scrâșnitul din dinți. Atât pentru astăzi. Sunt Simona Dragomir. Ne revedem luni în jurul orei 10 aici la Neața ca să spunem bună dimineața, sănătate, zi minunată să avem cu toții. Răzvan, mulțumesc și eu. Am scăpat într câteva de bruxism, dar am avut perioade când efectiv dinții se toceau puternic. M-au angajat la Zalău, la industria sârmei, să mai capsez din sârmă, îmi puneau un colac haț, mai făceam și stresul, dar și micile gânduri ce te frământ. Așa că prietenul meu, Dan Pătroi, mi-a făcut niște gutiere. Că îți montez niște gutiere noaptea ca să nu termin definitiv dinții. Și zici că sunt Rambo. Deci ăsta Rambo, rochi. Pun alea acolo, e ceva bine. Uite să le pordane, dar asta rămâne între noi, cei de la televizor. Oricum acționezi asupra simptomului și nu asupra cauzei. În primă fază, că până acționezi asupra cauzei, până te duci tu la kinetoterapeut, până vorbești cu un psiholog să vadă ce e în creierașul ăla tău, că de acolo, până te relaxezi într-un fel, până scapi de șefi, până faci lucrurile alea care te fac pe tine, dar nu mai dai din dinți și pe copii până scapă de profesor aia de mate care le mănâncă. De obicei cam ăsta e istoricul. Și ca să până ajungi la cauză, tratezi gutiere.